Toată lumea, sunt Nicolas și bine v-am găsit la un nou episod. Din câte știți eu, n-am mai postat deloc, dar astăzi voi posta. N-am mai postat de mult fiindcă Radu a fost plecat și eu am fost plecat, dar acum va fi revederea. Merg la Radu, oameni buni, merg la Radu și va fi revederea, fiindcă, da. Deci, da. Ok, acum trebuie să ne încălțăm și nu știu ce o să filmăm. Probabil că o să filmăm bike vlog partea a doua. Asta chiar nu știu. Deci, da, mulți mi-aș cerut să fac bike vlog partea a doua și am editat foarte mult la bike vlog partea a doua și la Amnamul cu Mia și cu Sasha, fiindcă a trebuit să pun subtitrări, a trebuit să editez mai multe chestii și da. Acum mă descalț și mergem la Radu. Am foarte multă lumină pe față, fiindcă vine de afară foarte multă lumină și nu pot să mă descalț. Ok. Cu siguranță vom filma bike vlog partea a doua, ori n-am partea a doua, sau nu știu, chiar nu știu ce să filmăm. O să-l întreb și pe el. Este la alegerea noastră ce vrem să filmăm. Da. Și da, acum ne încălțăm frumos și mergem la Radu. Încălțăm cu adidași de fotbal, fiindcă ne vom juca și cu mingea. Bănuiesc că mi-a zis să iau mingea. Am aici pungă pentru minge și totul în regulă. Ok. Bun. Vom reveni când termin de încălțat și tot. Ok. Ok, eu sunt gata. M-am încălțat și am aici punga și vom merge acum să luăm mingea. Revenim. Ok, acum suntem pregătiți. Mi-am luat mingea și hai să vedem. Revenim. Bun, și am plecat. Uitați, acolo am filmat eu primul meu vlog și acum nu cred că o să filmez foarte mult de pe stradă, fiindcă vin mașini, se aude foarte urât. Dar, da. Va fi revederea cu Răducu, colaboratorul meu. Și da, vom face deci, da. Ok, revenim când ajung la poartă la el. Am ajuns. Ok, am ajuns. Bun, să vedem. Ok, nu e aici. Nu știu unde e în acest moment. Ok, mamă, sunt foarte emoționat. Să merg foarte încet ca să nu mă dă. Poate o vedem și pe Mia sau pe Sasha. Oh my god. Foarte ciudat.
tocmai m-am întâlnit cu părinții lui, mi-au spus că e în față. Eu nu l-am văzut, dar poate îl vedem acum. Ok, o să așteptăm. Aici, în față, avem copaci. Ok, să vedem. Ok, nu-l văd. Ok, vine acum. Mamă, e emoționat. Radu! Ce faci, bă? Ce? Fraților, m-am întâlnit aici cu Radu. Uitați, revederea după o săptămână și ceva. De ce trebuie să treacă mereu un avion când fac eu video? Uite ce a fost super șmecher, am fost în Grecia și ne-am dus să ne scufundăm cu o barcă în largul mării ca să vedem un avion din tatăl meu, nici nu era tatălui meu născut, să spun așa. Și eu am fost în Italia. Era din al doilea război mondial și am fost în Creta și a venit să atace Creta acolo. Am fost în Creta, e șmecherul. Da, și am fost în Italia și de-aia n-am putut să postăm. Au, n-ai luat coronavirus. Să-mi dai și mie. Vrei? Da. Ok. Bun. Nu știu ce vom filma astăzi, probabil, nu știu. Deci dacă v-a plăcut, să mai filmăm un hit or miss sau un bike vlog, partea a doua, fiindcă mi-aș cerut foarte mulți în comentarii la videoclipul ăla. Deci cu voi a fost Nicola și Radu și noi ne vom vedea data viitoare. Pa! S-a bronzat. Da.